venit la Echilibru! Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur, iar astăzi o să vorbim despre ce înseamnă, de fapt, perspectiva unică. Avem în vedere tulburarea de personalitate și perspectiva unică este valabilă pentru toate tulburările de personalitate. Însă, astăzi voi folosi ca exemplu narcisicul, pentru că este cel mai relevant dintre toți. Tulburările de personalitate sunt caracterizate de lipsa de empatie. Exact, acesta este principalul indicator. Când avem un om care nu se poate conecta emoțional la ceilalți oameni, avem o grămadă de disfuncții pe lângă, pentru că conectarea ne permite să ne raportăm la noi și să ne raportăm la ceilalți și totodată la relația dintre noi și ceilalți. Știți foarte bine, suntem ființe emoționale. Chiar dacă suntem superiori celorlalte ființe prin cogniție, pentru că apanajul cognitiv ne permite să evoluăm tehnologic, să facem strategii, să temporizăm anumite acțiuni, adică să ne controlăm impulsurile și nu ne comportăm nefiltrat. Ce ne vine, aia facem, care ar fi specific ființelor care sunt mai puțin raționale decât oamenii. Conectarea, emoția, este baza, este ceea ce ne face umani și ne diferențiază de tehnologie, de exemplu. Pentru că omul, atât timp cât este în contact cu emoțiile sale, pozitive și negative, emoțiile dau un raport versus realitate, se poate adapta, înțelege ce îi se întâmplă, evaluează pericolul, evaluează consecințele și totodată are motivație să rămână sau să nu rămână. Atât timp cât vorbim de tulburările de personalitate, știm foarte bine că sunt caracterizate de lipsă de empatie. Ca atare, nu au capacitatea de a se conecta. Nu se conectează emoțional. Nu pot. Pentru că în ei, zona de emoționalitate pozitivă și perceperea celuilalt ca o persoană exact la fel ca el, este blocată. Nu există. Pe acolo nu se trece. Pe acest drum nu există flux. Nu este nici de la persoana cu tulburare de personalitate către ceilalți, nici de la ceilalți către sine. Când avem un prag de izolare de acest gen, în care comunicarea cu ceilalți este ruptă, ceea ce rămâne este propria percepție. Dacă eu nu pot să simt emoții pozitive față de alți oameni, nu pot să simt emoții pozitive nici măcar față de mine, tot ce locuiește în mine este doar ură, gelozie, invidie, frustrare, furie. Ceilalți sunt reprezentați ca obiecte externe. Sunt în afara mea. Însă, cum noi oamenii funcționăm concomitent, gândire, emoție, corp, dar accesul la emoție este blocat, ceea ce rămâne ca mecanism compensator este cogniția. Capacitate de empatie mică, cogniție compensatorie în exces. Acum, de obicei se spune că persoanele cu tulburări de personalitate sunt foarte deștepte. Acum, n-aș merge chiar pe foarte deștept, ci pur și simplu prioritizează cogniția. Își dezvoltă flair-ul, își dezvoltă atenția, încadrează în categorii comportamentele și traduc comportamentele către propria cogniție.
Ce înseamnă asta? La fel cum dacă suntem afară și începe și plouă și noi ne trezim că suntem uzi de picături de ploaie, trebuie să știm că aia este ploaie și că dacă arată ca niște picături care cad pe noi, trebuie să ne udăm și asta înseamnă că a plouat, iar noi trebuie să ne acoperim capul sau să ne adăpostim. Este un proces cognitiv de traducere și interpretare a unui stimul venit din mediu. Când este vorba de relațiile cu oamenii, pentru că o persoană cu tulburare de personalitate nu are contactul emoțional, face exact același lucru ca în exemplul pe care l-am dat mai devreme. Dacă îmi zâmbește, asta înseamnă că este un comportament pozitiv, mă place sau își dorește ceva cu mine. Dacă se uită urât la mine, înseamnă că nu mă place și ar trebui să nu mai avem niciun contact. Dacă traduce, inventariază, înțelege anumite comportamente și le traduce. Și le traduce conform acestei lipse de coerență între mediu și sine. Explic ce înseamnă asta. Când avem capacitate de empatie, putem să traducem nuanțe de glumă, da? Cuvinte de alint care pot pentru altcineva să nu pară deloc alintături, ci mai degrabă jigniri, dar pentru că suntem într-un anumit tip de relație și pentru că suntem conectați unul la altul, ne permitem astfel de glume. Ați mai auzit expresia, ne permitem astfel de glume. Pentru că avem un anumit tip de relație, un anumit tip sau un anumit grad de intimitate emoțională și atunci ne permitem astfel de glume, avem încredere unul în celălalt. Când vine vorba despre această diferență de o persoană cu tulburare de personalitate, pentru că este ruptă relația de încredere, este ruptă conexiunea, nu există relația de încredere, persoana cu tulburare de personalitate identifică și interpretează comportamentele despre care vorbeam mai devreme și am dat exemplu, conform structurii sale. Mi-a zâmbit. Teoretic ar însemna că mă place, dar mi-a zâmbit ironic și pe mine asta mă face să mă simt ridiculizat, umilit și ca atare eu mă enervez. Vedeți? Lipsa de empatie cât de importantă este. Nu permite flexibilitate, nu permite adaptare, ci este tradusă conform interiorului fiecărei persoane. Dacă în mine nu există decât furie, invidie, ură, răzbunare, gelozie și tot ce ține de zona de negativitate, nu pot interpreta din partea altcuiva un comportament pozitiv, pentru că n-am trăit niciodată așa ceva. Eu în mine nu am decât negativ, deci orice comportament îl primesc este negativ. Poate să mă deranjeze sau să nu mă deranjeze. Când vorbim despre alegerea partenerului, că aici vreau să subliniez cumva cel mai evident context. Prima dată când narcisicul intră în contact cu tine, vede ceva care îl interpretează ca plăcut și instantaneu îl idealizează sau îl interpretează ca neplăcut și instantaneu îl devalorizează. Dar judecata, etichetarea sunt făcute de la prima secundă. Dacă este plăcut, presupune că se potrivește criteriilor și standardelor pe care le are în mod inconștient, în subsidiar, vis-a-vis de nevoile sale. Adică, narcisicul are nevoie să fie validat. Dacă prezența ta îi permite lui să fie validat și îi dă senzația că ar putea să fie idealizat, atunci da, te idealizează. Dacă nu, te devalorizează și te exclude. Este dihotomic, în alb și negru, este idealizare sau excludere, nu este nimic la mijloc, pentru că așa funcționează
narcisicul. Mai mult decât atât, este prin prisma propriilor nevoi, prin prisma a ceea ce el poate obține din asta. În momentul în care face acest lucru, categorisește, pentru că asta este tot ce are. Dacă nu are conectare, are doar categorizare, are doar etichetare. În momentul în care a făcut această separare, etichetare și s-a stabilit că este pozitiv, ar putea obține ceva ce îi trebuie și îi place de la tine. Imaginea aceea pe care și-a creat-o, acea opinie pe care și-a creat-o, o păstrează și permite și justifică tot ce face după vis-a-vis de persoana ta. Adică, dacă nu știe cum să intre în vorbă sau dacă vrea să-ți atragă atenția, tot ce face este rupt de tine, persoana reală, pentru că nu are empatie și totul rulează doar în mintea sa. Ți-am făcut scanarea, mi-a plăcut, poți să-mi dai ceea ce am eu nevoie, ca atare eu trebuie să fac chestii și fac ceea ce consider că este important sau relevant sau seductiv pentru mine, nu pentru tine. De asemenea, pentru că nu există empatia și nu există partea asta de comunicare, nu înțelege, nu vede și nu respectă reacțiile tale. Asta apropo de situațiile nenumărate în care femeile se trezesc asaltați de tot felul de bărbați care nu-i vor și ele încearcă să fie politicoase, să transmită un dezinteres în mod politicos ca să nu-l jignească și ei ajung să le hărțuiască. La fel se întâmplă și cu bărbații care sunt doar politicoși, însă sunt femei care consideră că politețea lor este o invitație, iar ele trebuie să pluseze și să facă mai mult și mai mult și mai mult ca să-l convingă pe el să fie cu ele. Și devin hărțuitoare, persecutoare și tot ce mai vine din asta. Pentru că nu există această conexiune și nu există posibilitatea să vadă ce vrea celălalt, pentru că celălalt nu există. Există numai această interpretare pe care și-a făcut-o în minte, această etichetare pe care și-a făcut-o în minte vis-a-vis de ce poate să-i ofere persoana respectivă. Ca atare se comportă conform a ceea ce crede. Dacă vrea să te convingă să faci ceva și n-a vorbit cu tine despre asta, el va vorbi în mintea lui, cu el va purta un dialog cu imaginea ta în care veți purta o dezbatere până te convinge. Și în realitate nimic din toate astea nu se văd decât la sfârșit, când lupta de convingere a fost câștigată și vine și îți prezintă ție situația de fapt. Noi facem așa, dar tu nu știi nimic din ce a fost înainte. Nu ți-a dat niciun indiciu, n-a vorbit cu tine, lucrurile astea nu s-au întâmplat în realitate, s-a întâmplat doar în mintea lui, înainte să vorbească cu tine. Mă veți întreba de ce nu întreabă, dacă tot nu știe și că nu se poate conecta, de ce nu întreabă? Ca să știe cum stă. Pentru că asta ar presupune să admită existența ta. Ori, tu ca obiect extern ești amenințător, incontrolabil, periculos. Doar imaginea ta este confortabilă, pentru că imaginea ta îi aparține, este în mintea lui, fuzionează cu imaginea ta. Tu ca obiect exterior ești incontrolabil, poți să te răzgândești, poți să crezi altceva, poți să vrei altceva. Tocmai de aceea apare abuzul, pentru că odată ce el a convertit în mintea lui și a produs această fuziune între imaginea ta și mintea lui, tu ca obiect extern nu ai voie să te opui, nu ai voie să ai o opinie, nu ai voie să ai nimic. În mintea lui tu ești, imaginea ta este imaginea persoanei care
îl acceptă pe el cu tot ce își dorește el. Atât de bună, blândă, drăguță, susținătoare este și atât de mult îl iubește și atât de mult îl divinizează, încât va face orice spune el. Și ca atare, imaginea lui, a ta, în mintea lui, nu se poate opune lui. Cum ai tu, obiect exterior, tupeu, să te opui? Pentru că el nu înțelege sentimentele altor oameni. El nu simte alți oameni. El îi gândește, îi ghicește. Ca atare devine expert la a crea o coerență logică. Dacă te vede uitându-te urât într-o zi, tu ești o persoană rea. Și așa rămâne. Ca o persoană rea, ce ești, sigur abuzezi și sigur ești incontrolabilă și sigur nu ești o parteneră bună. Dacă te vede într-o zi în care zâmbești, sigur ești perfectă, minunată, extraordinară și sigur vrei să-i dai tu lui tot ce ai și să-l divinizezi și el să fie pe primul loc. Asta este imaginea pe care și-o creează, pentru că nu poate să traducă, ci poate doar să ghicească, să gândească și să ghicească. Gândirea, cum spuneam mai devreme, este afectată de propria percepție, ca atare are distorsiuni. Nu poate să-ți prezinte ție, tu te opui, ca atare el se supără că tu te opui și te obligă să te compliezi. Pentru că dacă tu, obiect extern, nu te compliezi imaginii pe care o are, sunt două etape. Prima dată te ignoră, tu ești supărată, ești foarte supărată și spui că ești supărată, că ți-a făcut ceva sau că nu a făcut ceea ce trebuia, dar el se relaționează cu imaginea ta din mintea lui și spune că glumești că e supărată, doar faci mișto de el, doar, nu știu, astăzi vrei să pretinzi că ești altcineva. Dar în niciun caz că ești supărată pe el. Asta este prima etapă în care ignoră toate sentimentele, emoțiile tale și tot ce vrei tu să subliniezi sau să atragi atenția, iar etapa următoare, dacă insisti și dacă ești foarte agresivă cât să reușești să pătrunzi în mintea lui și ceea ce faci tu să distrugă imaginea pe care o are el, te exclude. Dacă nu ești controlabilă, manipulabilă, preș la tot ce îi trece lui prin cap, tu trebuie să dispari. Pentru că fiecare opoziție de-a ta îi demonstrează lui că imaginea ta din mintea lui nu este reală. Îi demonstrezi că nu deține controlul. Ori în momentul în care nu deține controlul, este ca și cum ar muri. Intră în panică, devine agresiv, face implozie. Trebuie să te scoată. Pentru că disonanța cognitivă între imaginea pe care el și-a format-o despre tine și imaginea care demonstrezi tu că apari să fii acum, în momentul ăsta, ele două nu se potrivesc. Ca atare el nu poate tolera asta. Pentru că înseamnă că a greșit în evaluare, pentru că înseamnă că n-a văzut lucruri despre tine, înseamnă că tu nu mai ești cum erai. Ca atare, tu n-ai ce căuta în viața lui, pentru că provoci disconfort, iar el nu poate trăi cu disconfortul. El nu poate trăi în absența controlului. El trebuie să controleze tot, trebuie să controleze pe el, trebuie să controleze imaginea ta și obiectul extern care ești tu. Dacă ceva din astea nu sunt controlabile și rezultatul nu este cum și l-a imaginat, ci cum și l-a dorit, tu nu existi. Tu trebuie să fii înlăturat sau înlăturată. Nu suportă contactul cu realitatea. Contactul cu realitatea în orice formă, nu doar în relație cu tine, în orice formă, contactul cu realitatea îi demonstrează că greșește. Îi demonstrează că lumea este mult mai mare decât perspectiva lui unică. Îi demonstrează că este neputincios față de ceilalți, față de lume și atunci el nu poate tolera asta pentru că la el neputința înseamnă moarte, înseamnă inexistență.
Ca atare, dacă imaginea lui din minte nu se potrivește cu imaginea pe care o creezi tu încercând să-l faci să înțeleagă că tu ești altfel, este justificat să spună că e vina ta pentru tot. Este vina ta pentru că ai distrus imaginea idealizată. Este vina ta pentru că nu ești la fel de perfectă ca imaginea lui. Este vina ta că nu ești perfectă cum și-a dorit el. Este vina ta pentru absolut orice. Pentru că imaginea aia pe care el ți-a creat-o is as good as it gets, adică mai bine de atâta nu se poate. Nu poți să ai mai bine de atât. Pentru că este idealizată și dacă el ți-a oferit o imagine idealizată și tu nu te lipești la ea, e vina ta. Dar e vina ta că nu ești în stare pentru că el ți-a oferit totul și tot ce este mai bun. Mai mult decât atât, această proiecție, totul este vina ta, îl deculpabilizează, îi scade tensiunea, mai mult decât atât îl ajută să se reprezinte pe el. Dacă tu ești rea, înseamnă că el este bun, că el ți-a creat imaginea aia grozavă. Dacă tu iei controlul, el devine psihotic. El trebuie să te scoată ca să rămână normal. Normal, minunat. El este minunat, păi înseamnă că tu ești rea. Apropo de deplasarea responsabilității, de neasumarea vinovăției și de proiecție. Asta este proiecția, tot ce am eu ai tu. Dar este extrem de important să înțelegeți că niciodată procesul ăsta nu este conștientizat. Nu decide în interiorul său, el nu știe că abuzează și decide în interiorul său să vă facă vinovată pentru asta din maleficitate. Nu, este instinctual, inconștient, pentru că el trebuie să fie bun și atât, nu există nimic altceva. De-aia are nevoie de control, de-aia nu existați ca persoană și existați doar ca imagine pe care el o creează. Sunteți o opinie în mintea lui, o opinie atașată emoțional, face un atașament emoțional față de varianta idealizată. Atașamentul este de fuziune, este de... nu este un atașament cum numim iubirea, este un sentiment. Nu, este un atașament primar, bazic, de fuziune și dependență. El devine dependent de imaginea aia perfectă care îl validează pe el ca fiind perfect. Dacă imaginea nu e perfectă, el nu e perfect, a pierdut controlul și trebuie să fiți exclusă pe ușa afară. Definitiv. Pentru că îi faceți rău, îl destabilizați și îl puneți în postura în care să facă comportamente urâte. El devine psihotic, devine psihopat în momentul în care are ruptura asta de nu îi se permite să rămână minunat, nu îi se permite să rămână în fantezie. Ruptura asta dintre emoții și gândire, pentru că el nu simte oamenii, nu înțelege emoțiile celorlalți, sunt momente în care nu și le înțelege nici pe ale lui, decât dacă trec într-un prag foarte mare în care ajunge să se mire și el de el cât de supărat este sau cât de agresiv este. În opoziție cu cogniția care funcționează ca un translator și care funcționează doar pe coerență cognitivă, adică anticipăm rezultatul pe baza datelor pe care le avem, avem o rupere foarte mare între ele două, sunt separate una de cealaltă, ca atare. Cogniția ajunge să funcționeze în paranoia, este distorsionată, toate sunt interpretate diferit, nu există oameni buni, nu există iubire fără pedeapsă, fără abuz, nu există relații sincere bazate pe prietenie, există doar relații de folosit, numai pe bază de scop. Ca atare,
el nefiind conectat cu el, proiecția asta de sunteți vinovată, totul este vina ta, este o deducție logică și nimic mai mult. Dacă la mine nu e că eu am intențiile bune, că eu mă știu, teoretic, da? Nu poate decât să fie vina ta. E o deducție logică, incoerentă, paranoidă, exact ca toate celelalte. Ca atare, nimic din ceea ce oferă un narcisic nu e real. Oferă iluzii și oferă iluzii doar pentru că asta are. Nu are nimic altceva în afară de iluzie. La fel și autonomia în relația de cuplu cu narcisicul este o iluzie. Pentru că odată ce narcisicul fuzionează cu imaginea ta în mintea lui, tu îi aparții, tu ești parte din el, ești extensia lui. Oriunde te-ai duce, orice ai face, tu ești reprezentantul lui. Nu ești tu. Și el trebuie să se asigure prin control, prin telefon, prin mesaje, că tu continui să fii extensia lui. Tocmai de aici frica de trădare, de înșelare, tocmai de aceea narcisicii sunt foarte disperați de dreptul cu posibilitatea de a fi înșelați și trădați, pentru că ei conștientizează că obiectul fizic real nu este 100% ca imaginea idealizată și atunci nu poate decât să spere că obiectul și să controleze obiectul exterior ca să nu ajungă în pragul acela și sunt extrem de hiperreactivi și hipervigilenți la orice semn de orice care în realitate nu se probează a fi înșelat sau trădat, dar pentru ei există probabilitatea asta în permanență, pentru că ei conștientizează că există ruptura asta, doar că nu se pot abține să o facă. Pentru că ei așa funcționează. Pentru ei iubirea este control și abuz și tranzacție. Nu este sentiment. Iubirea este gândită. Te iubesc dacă poți să-mi dai ceva. Te iubesc dacă poți să mă faci pe mine să mă simt nu știu cum. Te iubesc dacă... ceva. De aceea, de cele mai multe ori, victimele când rup sau pierd relația narcisică trăiesc un sentiment de confuzie, de goliciune, de privare, ca și cum au avut totul și nu mai au nimic, pentru că realmente au trăit tot timpul relației cu narcisicul, au trăit într-o iluzie, într-o fantezie, au trăit în lumea lui, nu a lor. Au fost rupte de realitate în acea fantezie a unei povești ideatice și nimic real, care întotdeauna pierde în testul realității. În fața realității întotdeauna se disipează. Orice vis se termină când ne trezim dimineața. Tocmai de aceea, întotdeauna prefer realitatea și recomandarea mea este să rămânem în realitate ca să avem și instrumente cu care să fim realmente fericiți în realitate. Sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbur și până data viitoare, rămâneți în echilibru.